victimizare, ceea ce obține este că se deculpabilizează. Nu mai are rușine, nu mai are vinovăție, pentru că nu mai are responsabilitate. I s-a făcut un rol. Este un rol pasiv. I s-a făcut. Nu este ca și cum ar fi putut alege să nu i se facă. Deși, în realitate, da, se poate alege să nu i se facă. Însă asta necesita o coerență cognitivă în analiza reală a situației. Ori persoana care se victimizează, la fel ca și histrionicul, e rupt de realitate, construiește în permanență acest vis utopic, roz bombon, cu norișori de vată de zahăr, care, per total, este menit să nu pună față în față cu realitatea. Persoana care se victimizează nu poate vedea realitatea, pentru că realitatea este mult prea vagă, prea plictisitoare. Ceea ce are nevoie să trăiască cu mare intensitate, are nevoie să fie centrul atenției, are nevoie să primească tratament special și asta o obține prin victimizare. Victimizarea presupune evitarea emoțiilor negative față de propria persoană. Nu mai poate să fie furioasă pe sine pentru că a fost intolerantă, pentru că n-a înțeles o situație de fapt, pentru că s-a comportat ca un copil capricios. Nu mai poate. Nu mai poate să se îndoiască de sine, de deciziile pe care le face. Le evită. Evită să se gândească dacă nu cumva a greșit. Fuge total de zona asta. Și evită cel mai mult să-i fie milă de sine. Sună urât. Pe de altă parte, dacă îți dai seama despre tine, că evaluezi greșit, că situațiile, că interpretezi exagerat, că ai tendință să acuzi pe toată lumea chiar dacă nu se face nimic, oamenii aia nici nu se gândeau la prezența ta sau la existența ta pe planetă, dar tu ești deja nedreptățită. Păi, dacă te gândești la tine din postura asta, primul lucru ar cam trebui să fie bilă de tine, pentru că înseamnă că ai ajuns la un nivel de intoleranță foarte mare, un nivel de distres foarte puternic, o disonanță cognitivă în care lucrurile nu se leagă între ele, realitatea cu mintea ta, cu imaginația ta nu se potrivesc. Și atunci ar însemna să recunoască toate lucrurile astea. Ori persoana care se victimizează n-ar putea să facă asta. Histrionicul rare ori o mai face doar în anumite condiții, dar în niciun caz într-o confruntare directă. În niciun caz dacă îi spuneți ad literam ce se întâmplă, nu o să recunoască acest lucru, decât dacă se disociază de sine și dacă o atribuie unui alt rol. Dar asta făceam când eram nu știu cum, acum nu mai fac. Chiar dacă, practic, face exact același lucru.